Ethereum la 10.000 de dolari. Care sunt șansele ca a doua criptomonedă după Bitcoin să ajungă la acest preț în următoarea perioadă? Ei bine, în acest video vom discuta fix despre acest lucru, care sunt probabilitățile, care sunt indicatorii la care trebuie să ne uităm în perioada viitoare pentru a aproxima când s-ar putea întâmpla și dacă putem vedea Ethereum la 10.000 de dolari. Ei bine, numele meu este Daniel Niță, fac asta peste 7 ani de zile. Dacă vreți să vedeți ce am mai făcut în trecut, vă puteți uita la acest video pe care îl vedeți aici, prețul cheie de care Ethereum trebuie să treacă, video filmat în 2019, când Ethereum se tranzacționa doar la suma de 117 dolari, înainte să atingă maximul din 2021 de la 4.800 de dolari. Dacă mai vreți să vedeți și alt tip de conținut, puteți să vedeți și video în care vorbeam despre Solana, în care ziceam că repetă istoria ETH din 2017. Solana, care ziceam că în primă fază va pica sub 10 dolari și ulterior vom avea un bull market similar cu ce am văzut pe ETH. Dacă sunteți nou aici, puteți apăsa butonul de subscribe, ajutați foarte mult acest canal dacă faceți asta și desigur butonul de like după ce vizionați acest conținut, dacă desigur v-a plăcut. Hai să începem să vedem care e treaba cu această monedă Ethereum și dacă mai poate ajunge la 10.000 de dolari sau nu. Hai să vedem. Bun, hai să începem. Avem aici graficul Ethereum, în momentul de față se tranzacționează la 2725 de dolari. Da, hai să ne uităm un pic dezbrăcat la acest grafic, înainte să adăugăm indicatori și alte lucruri. Putem să vedem că acest grafic arată foarte, foarte bine la nivel macro. Ethereum plecând undeva din 2016 de la 6 dolari, 5-6 dolari și având un top undeva în 2021, undeva la 4800, putem să vedem că acest grafic la nivel macro face numai minime în urcare și arată foarte, foarte bine din această perspectivă. Acum, dacă punem ceva indicatori aici și m-am făcut o prezentare, o analiză destul de amănunțită aici pe acest grafic, putem să observăm că în ciclul precedent, dacă ne uităm la perioada asta de aici, dintre 2018 și zona de 2021, la început de 2021, Ethereum a atins prima dată 1328 de dolari, 1400 aici, apoi a avut un bear market destul de dificil aici în 2018, în care din 1400 s-a dus și s-a tranzacționat undeva în zona de 82 de dolari. Ulterior am mai avut aici un retest, aici a fost zona de COVID crash, în care Ethereum s-a tranzacționat din nou în zona de 95. Dacă vă uitați la videoul pe care vi l-am pus aici sus în pin, o să vedeți că tranzacționam perioada asta și chiar am cumpărat aici Ethereum în regiunea asta, chiar și sub zona de 100 de dolari. E bine, această perioadă a ținut undeva la 1113 zile, în care marea parte din piață, participanții din piață în momentul respectiv, credeau că nu mai putem vedea un bull market pentru ETH și aici s-a terminat și o să ne tranzacționăm mult mai jos. Ceea ce nu s-a întâmplat, am făcut un minim în urcare aici din zona de 80, am făcut un minim în urcare undeva în 91 de dolari și apoi restul este istorie. Am văzut aici din nou ETH performând foarte, foarte bine, urcând în regiunea asta de 4800, după ce desigur a spart zona de 350 de dolari, un preț cheie pentru ETH în momentul respectiv. Putem să vedem că a făcut all-time high undeva la început de 2021, urmat de un alt coin season foarte, foarte mare pentru toată piața de criptomonede. Acum, dacă ne uităm aici, putem să vedem ceva similar. Am avut un top în 4800 de dolari, undeva la final de 2021. Am avut un subsol undeva în iunie 2022, în care Ethereum a picat un pic sub zona de 1000 de dolari, undeva la 911. Și acum putem să vedem că din nou stă în lateral, de data asta pare o perioadă un pic mai lungă față de cazul precedent. Avem 1183 de zile de când această criptomonedă ETH nu a mai făcut un nou maxim istoric. Așteptările erau destul de mari, dar o să vorbim imediat de ce nu a făcut un nou maxim istoric până acum și care sunt probabilitățile mai departe. Da, asta este un overview, să zicem, macro a ce se întâmplă pentru ETH și în momentul ăsta. Putem să observăm aici, ca în cazul precedent, unde am avut zona asta foarte importantă de 350 de dolari, în momentul în care ETH a spart regiunea asta, a găsit suport aici, am avut un bull market foarte, foarte mare. Acum
Această zonă ar fi în zona de 4.000, $4.000 pentru ETH. Cred eu că în momentul în care ETH va sparge regiunea asta de $4.000, va începe adevăratul bull market. Cum trebuie să fac asta? E bine, trebuie să urce peste 4.000, dar nu e suficient, trebuie să găsească și suport, ca în cazul precedent aici, trebuie să găsească și suport aici, în zona asta de $4.000 pentru a putea vedea un bull market. Cred că asta se poate întâmpla, putem vedea cel mai probabil un nou maxim istoric chiar anul ăsta pentru ETH, dar mai mulți factori trebuie să luăm în considerare pentru a putea vedea când s-ar putea întâmpla acest lucru. Dacă rămâneți aici până la final, o să mai zic câțiva indicatori la care ar trebui să ne uităm pentru a avea o idee. Bun. Putem să vedem aici pentru ETH, dacă în ciclul precedent, odată ce a făcut all-time high, am avut zona asta de $4.000-4.800 pentru ETH, care a coincis foarte, foarte bine cu zona de 3.618 pe Fibonacci. Adică am tras un Fibonacci până în regiunea asta de bottom de aici, iar extensia s-a dus până în regiunea de 3.618, care a fost undeva la $3.200, ETH urcând chiar un pic peste regiunea respectivă. Acum, dacă ne uităm aici, în prezent, și facem același lucru, luăm din zona de top în zona de bottom, putem să observăm că acest 3618 vine în regiunea de $14.500. Dacă ETH ar face aceeași urcare peste all-time high procentuală față de ciclul precedent din 2017-2018, am putea vedea aici un 246% urcare, care ar pune din nou ETH în zona asta de $16.000. Bun, putem să vedem aici 16.511, o zonă foarte, foarte importantă pentru ETH, în caz că istoria se repetă similar. Bun, deci avem un potențial target pentru ETH și zona de 10.000, nu știu neapărat dacă este targetul final pentru ETH și eu cred că am putea vedea mult mai mult de îndată ce ETH ar putea urca peste 4.000 și ar face un nou maxim istoric. Cred că mai de zona de 15-16.000 ar putea fi un target destul de real aici pentru Ethereum. Bun, deci am identificat zona peste care Ethereum trebuie să treacă în acest ciclu de piață pentru a vedea un bull market. Din nou, zona este de $4.000. Dacă extrapolăm un pic aici, Bitcoin deja a atins 1618 pe Fibonacci, atingând zona de 103.000. Dacă ETH ar fi făcut același lucru ca Bitcoin, acum ar fi trebuit să tranzacționeze undeva în zona de peste $7.000. Deci putem să observăm că în momentul de față Ethereum este lăguit în spatele Bitcoin și aici putem discuta de ce s-a întâmplat asta și de ce performează mai bine Bitcoin, dar o să intrăm imediat pe graficul ETH-BTC să discutăm despre asta. Mai putem vedea aici că există acest upgrade Pectra care urmează undeva în aprilie, un moment foarte important pentru ETH despre care vom discuta un pic mai târziu. Hai să mergem acum pe graficul Ethereum versus Bitcoin, în care putem să observăm aici din 2019, de când s-a pus acest bottom, Ethereum a performat foarte, foarte bine, undeva până în 2021 aici, urmat de o distribuție în regiunea asta și în momentul de față o cădere destul de mare, atingând același nivel ca în 28 decembrie 2020, adică destul de negativ în momentul de față acest grafic, dar chestia importantă este că putem să vedem că este deja la suport în momentul ăsta, un suport destul de bun. Putem să vedem că trendul în continuare este unul cât de cât favorabil pentru ETH-BTC aici, atâta timp când nu sparge regiunea de 0,02346. Sub regiunea asta de aici, din nou, este într-o regiune foarte, foarte critică pentru această paritate. Asta este partea bună din 2021 la final până în 2025. Această paritate tot a scăzut, dar știm foarte bine că nimic nu scade la infinit și la un moment dat vom avea cel mai probabil aici un bounce în această paritate. Din punctul meu de vedere, sunt șanse mari ca acesta să fie sub sol aici pentru ETH-BTC, chiar dacă cumva mai retestează regiunea asta de jos de câteva ori, cea de 0,023. Putem să observăm aici că în ciclul precedent ai avut ceva similar. Dacă observăm, din 2016 ai avut un bull market pentru ETH versus BTC, adică ce înseamnă asta? Înseamnă că Ethereum a performat mai bine decât Bitcoin în perioada respectivă, între 2016 și iunie 2017, 2016 decembrie, iunie 2017, urma de aceeași cădere destul de mare din zona de 0,016 până în regiunea asta de jos de 0,015 aici. La fel s-a pus un dublu subsol în range-ul ăsta
cu minime în urcare și apoi restul a fost istorie aici pentru Ethereum BTC. Vedem că aici a durat undeva la 868 de zile, acum un pic mai mult, 1141, pare că avem cumva o acumulare un pic mai largă aici pentru această paritate de data asta. Pare că riscul încă nu este acolo pentru asset-urile mai riscante din criptomonede și aici ne referim desigur la zona de altcoin-uri. Bun, un alt grafic interesant este cel de ETH.D, dominanța ETH. Putem să vedem aici că dominanța a căzut foarte, foarte puternic din regiunea de 19, de fapt 21,8%, a atins-o aici în decembrie 2021, până în zona de 10,48%, o cădere destul de mare în dominanță. Ce înseamnă asta? Înseamnă că celelalte criptomonede au performat mai bine decât ETH, sau nu toate, dar unele, de exemplu Solana, despre care vom discuta imediat, și paritatea Solana versus Ethereum, a performat mult mai bine aici și a adus această dominanță în scădere foarte, foarte mare. Totuși, putem să observăm că din nou este în zona de suport aici macro, zona de suport fiind un pic sub zona de 10%, care istoric a adus bounce-uri destul de mari. Dacă e să facem o comparație cu dominanța Bitcoin, putem să vedem că Bitcoin a făcut ceva similar aici. Dacă ne uităm 2017-2018, a urcat foarte, foarte puternic până în 73%, urmat de o corecție foarte, foarte mare. După cum vedeți aici pe grafic, cumva ETH.D, adică dominanța ETH, este unde era Bitcoin undeva în 2021. Nu aș fi șocat deloc. Putem să vedem ce a urmat după pentru dominanța Bitcoin, care în momentul de față se tranzacționează undeva la 61%. E o comparație interesantă aici, care cred că are un rost destul de bun. Un alt grafic interesant este cel de Solana versus ETH. Mare parte din această neperformanță pe care o vedem în momentul ăsta pentru ETH, desigur, este datorată Solana, doar ce Solana a performat foarte, foarte bine, a atras foarte multe tranzacții din partea de meme coinuri cumva și asta a dus foarte mulți utilizatori în partea de Solana, spre deosebire de Ethereum, care n-a mai avut atât de multe tranzacții. Deci competiția din ce în ce mai mare față de ciclul precedent în care Ethereum n-a avut competiție atât de mare. Putem să vedem aici undeva la 784 de zile de când ăsta a făcut un bottom, Solana versus ETH, și performanță foarte, foarte bine, dar acum cumva dă aici semnale de slăbiciune, mai ales dacă cumva am vedea sub 00543 aici, sub regiunea asta. Cumva Solana versus ETH pierde regiunea 00543 și mai ales zona de 0032 ar putea arăta o întoarcere a investitorilor pe asset-uri un pic mai safe, cum ar fi ETH aici, dar și mai mult spre partea de utilitate. Bun, astea au fost graficele pregătite, dar mai sunt anumite chestii aici de care trebuie să ne legăm. Dacă ne întoarcem aici la ETH, ziceam de Pectra Upgrade. Aici, Pectra Upgrade destul de important aici pentru ETH, vine undeva în aprilie. Ce înseamnă acest Pectra Upgrade? Dacă ne uităm aici, Ethereum, a doua cea mai mare rețea blockchain după capitalizarea bursieră, este în pragul unui alt upgrade, el fiind numit Pectra. În urma actualizărilor anterioare, precum de Merge și Shanghai, Pectra va ridica scalabilitatea, securitatea și eficiența Ethereum la următorul nivel. Ce mai important aici, faptul că cumva după acest upgrade vom vedea și o securitate mai mare din perspectiva quantum pentru ETH. Quantum computing este foarte important și o problemă majoră cu care blockchain-ul se va confrunta în perioada viitoare. Pare că ETH cumva este înaintea valului și încearcă să facă upgrade-ul ăsta, din upgrade-ul ăsta cumva un fel de quantum proof pentru rețeaua ETH, care din ce în ce mai important și probabil rețelele de blockchain se vor gândi foarte, foarte atent la asta în viitor. Din nou, văd asta cumva un catalist pentru ETH pentru perioada viitoare. Marea problemă a ETH a fost partea de scalabilitate, faptul că are nevoie de aceste layer 2-uri cumva pentru performanță, pentru tranzacții mai ieftine, pentru tranzacții mai rapide. E bine, acest upgrade cumva ar putea ajuta și layer 1 ETH, adică rețeaua principală, să fie un pic mai scalabilă și să cumva concureze mai bine cu Solana. Bun, o altă chestie importantă aici, pentru care eu cred că ETH va ajunge la $10.000 mai devreme sau mai târziu, și una dintre cele mai importante este că o să avem
acest spot Ethereum ETF pe care îl avem în momentul de față va avea și partea de staking adăugată. Spre deosebire de Bitcoin, care nu are un yield, adică dacă cumva ții Bitcoin, nu o să-ți dea nimeni 2%, 5%, 7%, dacă o să deții ETH în viitor pe partea de ETF-uri, adică partea instituțională, o să și primești un 3, 4, 5% după un an de deținere de acest Ethereum. Desigur, dacă el crește, o să fie și mai bine pentru cei care investesc. Investitori ar putea fi fonduri de pensii, fonduri mari, desigur știm foarte bine BlackRock și mulți alții care, desigur, ei nu cumpără de azi pe mâine, ci cumpără pe termen destul de lung. Deci asta mi se pare foarte important și e posibil ca asta să fie implementată deja până la final de an. TradeFi-ul întotdeauna a avut apreciere pentru asset-urile care au avut yield-uri, iar Ethereum ar putea fi primul asset digital care ar putea avea acest yield, ceea ce va fi cei instituționali vor fi foarte atrași de zona asta. Un alt lucru important pentru care nu am avut cel mai probabil până acum o performanță foarte importantă pentru aceste criptomonede alternative, dar inclusiv pentru ETH, este Federal Reserve din Statele Unite. Jerome Powell, care, desigur, din 2022 ați văzut că topul ăla la final de 2021 a coincis și cu creșterea dobânzilor de referință, dar și cu încetarea QE și începerea QT. QT înseamnă Quantitative Tightening, adică cumva Fed-ul scoate banii în momentul de față din economie și continuă asta. Dar totuși avem vești bune. Putem să vedem aici, marți 19 februarie, Rezerva Federală și-a dat publicității procesele verbale ale ședinței, dezvăluind că bancherii centrali iau în considerare încetarea sau cel puțin o încetare semnificativă a înăspririi cuantitative, acel QT. Ceea ce din nou asta ar însemna că în sfârșit opresc acea ieșire de bani din economie, ceea ce ulterior s-ar traduce că și asset-urile de risc ar putea performa din ce în ce mai bine. Spre deosebire de ciclurile precedente, în ciclul ăsta de bull market, Ethereum n-a performat și din această cauză, din cauza că dobânzile au fost ridicate, inflația a fost ridicată, iar Fed-ul nu a fost în zona de quantitative easing, adică de a băga bani în economie, ci a scoate bani din economie. Deci asta a fost și un impact destul de semnificativ. Desigur, altă a mai fost și situația geopolitică cu războiul din Ucraina, a început tot în aceeași perioadă în care e într-un fel incertitudine. Acest război probabil se va termina undeva în câteva luni de zile, cel puțin asta este aproximarea în momentul de față, ceea ce ar aduce mai multă stabilitate. Bun, hai să mergem mai departe, că mai sunt chestii aici relevante pentru ETH. Ne uităm aici pe Ultrasound Money ce s-a întâmplat cu supply-ul ETH în ultimii 2 ani sau 161 de zile dacă vrei aici să fii destul de la virgulă. Putem să vedem că am avut o cădere destul de mare aici în zona de inflație, aici după zona de mărgi, o cădere foarte bună în inflație, apoi o urcare semnificativă mai ales în ultima perioadă, în ultimul an. Putem să vedem aici din aprilie 2017 din care ETH încerca să spargă zona, dacă țineți minte, de $4.000, inflația a tot urcat. E bine, tranzacțiile, cum ziceam, nu mai sunt atât de multe cât au fost în trecut pe chain-ul ETH și asta desigur a dus la o inflație mai mare. Cu tare mai multe tranzacții, se ar mai multe fee-uri, cu atât supply-ul scade. Dacă nu există acele tranzacții în număr mai mare, atunci ai zona asta de inflație pe care am experimentat-o acum. Desigur și Layer 2-urile au ajutat la această inflație mărită în momentul de față pentru ETH, iar fundația Ethereum n-a făcut lucruri tocmai corecte, chiar a și vândut destul de mult ETH în ultima perioadă. Este un grafic pe care ar trebui cumva să-l analizăm, mai ales dacă cumva vedem o scădere aici. Ce e totuși de menționat că în ultimii 2 ani inflația ETH pe care o vedem aici doar de 0.014 este mai mică decât inflația Bitcoin. Deci în ultimii 2 ani, chiar dacă vedem această urcare aici, inflația ETH sub control, 120 de milioane de ETH în continuare destul de bine, dar trebuie să observăm aici măcar o încetinire a acestei inflații și cumva o cădere. Vrem să observăm după ce Spectra update va veni, dacă cumva vom vedea această inflație în cădere și atunci va fi un semnal că da, în sfârșit putem spera la un Ethereum peste zona de all-time high, adică un nou maxim istoric, zona de 10.000, cum am zis mai devreme, sau chiar zona de 15-16.000 pentru ETH. Bun, deci astea sunt părțile bune pe care le văd în momentul de față. Partea bună e că
Aici, momentan, Ethereum nu este peste zona de 4000. Din punctul meu de vedere, este o perioadă foarte bună de acumulare aici. Desigur, nu este sfat financiar, este doar ce fac eu. Îmi place regiunea asta de aici pentru ETH, similar cum mi-a plăcut și regiunea asta de aici din 2018-2019. Cred că ETH sub 4000 este o zonă bună de acumulare și ulterior să vedem zonele astea superioare. Cum ziceam, dacă cumva bull marketul se repetă cât de cât similar, am putea vedea ETH spre zona asta de aici de 10.000, zona de 15-16.000 de dolari dacă extrapolăm cu 2017 unde am avut urcare de 246% peste all-time high. Acum, desigur, am putea vedea măcar dacă e ceva similar, am putea vedea 15.000. Cu cât ține mai mult această acumulare aici, cu atât probabil mutarea va fi mult mai agresivă și mult mai rapidă din punctul ăsta de vedere. Bun, hai să vedem dacă mai e ceva interesant aici de văzut. Probabil probabil cea mai importantă parte este asta, partea de spot Ethereum ETF. Putem să vedem că am avut inflow-uri destul de bune aici, mai ales pe data de 4 februarie, imediat după ce Ethereum a picat foarte agresiv. Am avut aici din partea instituționalilor cumpărături destul de masive. Dacă ne uităm overall, hai să începem overall. Până acum, ETF-ul a cumpărat 892.000 de ETH, ceea ce este destul de impresionant dacă mă întreb pe mine. Nu atât de impresionant ca Bitcoin, dar totuși destul de impresionant. Cel mai mult a cumpărat, da, dacă răspunsul este BlackRock, BlackRock a cumpărat foarte mult și atâta timp cât BlackRock cumpără, atâta timp cât fondul lui Donald Trump din nou este important și asta de menționat, deoarece fondul lui Donald Trump, fiul lui Donald Trump, desigur Eric Trump, cumpără ETH destul de mult. Nu numai ETH și alte criptomonede, dar ETH cam este principalul target pentru acel fond. Și din nou pare că ceva acolo se va întâmpla și vom vedea probabil ceva știri venite din partea asta de ETH, deoarece dacă acumulează BlackRock, dacă acumulează fondul lui Trump, totuși ceva probabil se va întâmpla. Dar vedem BlackRock aici 1,36 de milioane aici în ETH, adică a acumulat 1,36 de milioane ETH în monede, ca să înțeleagă. Ieșirile mari au fost de la Grayscale, Grayscale care aveau din trecut ETH, da, era printre primii care au dat aici ETH și pe partea instituțională, aveau fee-uri foarte mari, 1-2% față de BlackRock, care puțin, nu știu, foarte puțin ca să investești în acest ETF. De asta ieșirile foarte mari au fost de aici. Dar pare că ușor vom termina și aceste ieșiri masive din partea asta de Grayscale, care probabil va coincide și cu acest Spectra update și cu o încetinire pe partea de quantitative tightening care ar putea veni până în iunie. Asta e preconizarea în momentul de față. Deci astea sunt lucrurile bune. Acum lucrurile negative ar putea fi și ele. Solana, da? Solana care până acum a performat foarte bine, dacă ne uităm aici mai ales partea de meme coinuri. Dacă Solana s-ar putea transforma din partea de casino și ar putea veni în partea de utilitate, din nou ar fi negativ din punctul ăsta de vedere pentru ETH. O aprobare de ETF cu flow-uri mari pentru Solana din nou ar putea fi o problemă pentru ETH, dar dacă privești lucrurile la rece, e bine că ETH s-a detașat. Deci din nou intrăm într-un an bun în care vedem ETH care s-a detașat un pic de partea de casino, a lăsat casinoul la Solana. Solana cel mai probabil va avea o cădere destul de mare în momentul când aceste meme coin-uri și acest trend pe meme coin-uri se va termina inevitabil, similar cum am avut în 2017 ICO-urile pe ETH, care au strâns foarte mult ETH și în momentul în care piața a devenit bearish au vândut acel ETH și ETH a căzut destul de mult. Probabil similar va păți și Solana aici, ok? Dar nou, riscul e ca Solana cumva să devină mult peste ce este Ethereum în momentul de față. Ok, deci ăsta e un risc. Un alt risc e cumva Ethereum să pățească cum a pățit Ripple în trecut, în care a stat din 2017-18 până în 2025, nemai făcând un maxim istoric, nici măcar acum, dar e destul de aproape. 2950 de zile. Zice că cel mai negru scenariu ar fi într-un fel ăsta, în care să acumulăm aici o perioadă un pic mai largă din punctul ăsta de vedere. Și cam asta văd riscurile, adică riscul e cumva competitorii să performeze mai bine. Pe ce ar trebui să intre Ethereum puternic, ar trebui să detașeze de partea de casino ceea ce a făcut și să intre partea de real world assets, partea de tokenizare. Acolo, odată ce ETH va intra în partea respectivă, alături de BlackRock și
instituțional, probabil vom vedea flori foarte, foarte mari în direcția Ethereum și cred eu că sunt șanse destul de bune să se întâmple, mai ales cu aceste upgrade-uri care vin destul de puternic. Bun, cam asta a fost prestarea pe care am făcut-o aici. Sunt destul de pozitiv pentru ETH, chiar dacă prețul poate pentru unii pare că nu s-a mișcat deloc și Ethereum este cumva un stablecoin, cred că îndată ce urcăm peste 4000 începem aici un bull market destul de impresionant pentru ETH. Acum ETH probabil se va detașa și de toată piața de cripto, cum s-a detașat și Bitcoin în viitor și vom vedea perioade în care Bitcoin stagnează, ETH crește, cum am văzut acum Bitcoin crescând și ETH scăzând. Cred că aceste cicluri de 4 ani cumva se vor transforma într-un fel sau altul datorită sau din cauza acestor ETF-uri pe care le vedem în momentul de față. Cumva piața se va maturiza mai devreme sau mai târziu, dar și partea de utility trebuie să vină cu ceva nou din spate pentru a ține cumva pasul cu capitalizările destul de mari. Asta a fost problema cu meme coin-urile. Meme coin-urile au performat foarte, foarte bine, deoarece utilitatea n-a avut un cuvânt de spus atât de mare în ultima perioadă. Bun, tu ce crezi? Vom vedea Ethereum în zonele astea superioare? De aici, în zona de sigur 10.000, în zona de 16.000, vedem că targetul final pentru mine ar fi undeva la 16.500, mai devreme sau mai târziu. Cred că anul ăsta putem vedea un nou maxim istoric, dar cel mai probabil peste zona de 10.000 va fi un an jumate de acum încolo. Depinde foarte mult și de politica monetară și de alți factori geopolitici, cum va muta și Trump și alte lucruri. Dar care este părerea ta? Okay? Care este părerea ta despre ETH? Lasă un comentariu, mai ajunge la $10.000 sau mai ajunge la un nou maxim istoric? Vom vedea zona de 16.500 sau nu? Cum vezi tu situația? Când crezi că vom vedea aceste prețuri? Crezi că între timp Ethereum ar mai putea cumva să vină să facă un dublu subsol aici, cum a făcut în 2019 față de 2020? Nu am văzut asta. Din nou un șanul pozitiv că a stat mult mai bine aici, chiar dacă performanțele nu au fost mai bune, a stat mult mai bine ca în ciclul precedent. Care este opinia ta? Dacă vreți să rămâneți conectați cu informații la zi, vă invit să mă urmăriți pe Twitter, acum platforma X, mă găsiți Real Daniel Niță, la fel și pe Instagram Real Daniel Niță. Puteți intra și pe danielniță.ro, poate nu intrați, în care aveți și secțiunea de dashboard, în care puteți vedea foarte multe lucruri interesante acolo și desigur uitați-vă și în descriere, unde aveți zona de Patreon și foarte multe oferte interesante de la VPN și la exchange-uri de cripto, dar și de acțiuni. Dacă ești nou aici, aș aprecia să apeși butonul de subscribe și desigur clopoțelul și desigur butonul de like dacă ți-a plăcut. Poate ducem acest video la 3000 și îl ducem la 3000 de like-uri și îl ducem foarte puternic în algoritm. Numele meu Daniel Niță, ne auzim următorul, stay safu, much love. Ethereum $10.000. Care sunt șansele ca a doua criptomonedă după Bitcoin să atingă această sumă în următorii 500 de ani? Oprește. La ce trebuie să ne uităm pentru a vedea dacă putem